începe campionatul cu un meci acasă. Ne dorim să obținem puncte în acest meci. Suntem două echipe de cam de același nivel, în care va conta foarte mult forma de moment și ne dorim, cum am spus, să obținem toate cele 3 puncte, dacă se poate, și un joc bun. Păi, aș începe cu faptul că a fost o vară foarte agitată. Până am făcut transferurile, ne-am dat cap în cap românește. Vineri seara s-a terminat cu transferurile celor 3 brazilience. Norocul nostru că am stat umăr la umăr cu antrenorii, cu organizatorul de competiție Cosmin Stroie și am rezolvat toate problemele. V-am zis, a fost o vară foarte fierbinte, foarte grea. N-am pățit în viața mea ce am pățit anul ăsta, dar, mă rog, au fost și niște chestii complicate. Acum legitimările se fac prin federație online, nu se mai fac carnete de legitimații și a fost foarte greu. Dar le-am depășit. Sunt mulțumit că sâmbătă echipa a debutat în Cupa României cu o victorie. Fetele au jucat foarte bine, s-au mobilizat foarte bine. Să vedem de acum încolo ce putem face ca să ne atingem obiectivul care îl avem. Și să rămână echipa asta încă, nu știu câți ani de acum încolo în divizia. Cam atât, că am rezolvat problemele. Consider că avem șanse foarte mari, ne dorim foarte mult să câștigăm, ne-am pregătit foarte mult pentru acest campionat și vrem să facem o figură frumoasă în primul meci din campionat. Nu mai e în primul meci în toate, dar primul fiind acasă. Îți dai seama că ce mai contează Blajul și CSM-ul? Ciprian, ce date ai despre adversar? Cunosc foarte bine echipa de Târgu Mureș, cunosc foarte bine fetele, cunosc foarte bine structura de acolo. Din punctul meu de vedere, n-au cu ce să ne surprindă. Dar fotbalul este un sport de echipă, depindem de mai mulți factori, unii pe care îi putem controla noi, alții pe care nu îi putem. Consider că e un atu faptul că o să cunosc marea majoritate a sportivelor, sistemul lor de joc, particularitățile tehnice individuale ale fiecărei sportive și mă bazez pe asta și pe fete în speranța obținerii celor 3 puncte. Or fi 2, pentru noi, ca nou promovată, contează orice punct îl putem aduna. Pentru că, v-am mai spus, campionatul este foarte greu, este foarte lung, cu echipe cam de aceeași valoare, care oricând poate să câștige pe terenul advers, la fel de bine cum poate pierde de 3 puncte pe teren front. Din informațiile pe care le ai față de ediția trecută de campionat, cum s-ar derula aceasta vis-a-vis de transferuri? Ai spus că va fi ceva mai echilibrată. Da, sunt 4-5 echipe foarte bune. În primul pluton valoric, chiar în al doilea pluton valoric, care consider că și noi facem parte. Suntem 6-7 echipe care ne luptăm pentru clasare cât mai bună sau pentru evitarea locurilor retrogradabile.
Având în vedere că acum s-a dat liber la jucătoare străine, cei din față toți Toată lumea și-au adus adus jucători. masiv jucătoare străine. Noi suntem un caz, din punctul meu de vedere, fericit. Avem doar 3 străine și astea pentru că a fost o vară agitată aici în Pitești. Sunt foarte bucuros că avem foarte multe fete localnice, avem foarte multe fete tinere cu dublă legitimare care, într-un viitor apropiat, trebuie să facă parte din structura, din echipa de bază a acestui club. Sezonul a început totuși încă de sâmbătă trecută cu o victorie. Ce ne propunem în Cupa României? Că, iată, dăm peste un adversar extrem de puternic. Cupa României n-a fost o prioritate pentru noi. Ne bucurăm că am reușit să accedem în sferturi. Este, cred că, o premieră pentru nouă formată echipă de aici. Ne propunem în meciurile cu Blaj să aducem o echipă de Champions League, care joacă constant în ultimii ani în Champions League, să o aducem în Pitești, publicul să vadă ce înseamnă voleiul de mare calitate și să facem o figură frumoasă, să dăm șansa tinerelor sportive să se afirme, să vadă modele de la care au de învățat, să capete experiență. Așa, văzut că favorită certă la titlu, ediția asta de campionat. Am văzut că sunt 4-5 echipe de aceeași valoare și orice se poate. Blaj, Târgoviște, Dinamo, CSM, Bacău. Bănuiesc că un parcurs bun și corespunzător obiectivului veți dori să fiți susținut și de public, pentru că e un nou început acum. Da, eu am rămas plăcut surprins de publicul numeros pe care l-am avut la meciul de cupă. Mi-aș dori ca pe viitor, prin evoluțiile și rezultatele pe care le obținem, să atragem și mai mulți oameni și să fie mai implicați. Să înțeleagă mai bine fenomenul și să fie o atmosferă frumoasă în sală. Dacă tot avem sud-americani în echipă, să fie așa, o atmosferă sud-americană. Se poate spune că primul an, prima linie, dacă reușim să scăpăm anul ăsta sau să rămânem, anul viitor se poate spune că va fi mai ușor? Nu știu dacă va fi mai ușor, că orice campionat e greu, că datorită faptului care l-am spus mai devreme cu transferurile astea internaționale, normal că fiecare echipă, în funcție de bugetul care îl are, să întărește și întăresc lotul. Dar sperăm că dacă facem o figură frumoasă anul ăsta și în campionatul ăsta, probabil că vom fi și noi susținuți mai mult în punct de vedere financiar ca să putem să ne acoperim lotul să fie de valoare. Adică rezultatele, cred eu că rezultatele vor aduce și finanțare. Alte întrebări? Ne vedem la meci. Mai puneți și o întrebare, că tot Cum aveți. e nou colectiv? Tu ai mai fost la echipa de volei a Piteștiului în alte, să spunem, perioade. Da, am fost și acum 2 ani în Divizia B și acum câțiva ani când era tot la fel în Divizia A. Colectivul este unit, suntem fete care muncim, ne dorim să câștigăm și să avem o evoluție cât mai frumoasă în campionat.